Eu sunt Happy Killer și vreau să mă apuc de YouTube. Să fac diverse serii de, nu știu, de Minecraft, de Samp, Counter-Strike, LOL, nu știu ce, de care să-mi fac LOL, Torrent, Take-It Classic, tutoriale cum se fac lucrurile. Da, acesta este canalul meu. Încă n-am postat niciun videoclip. Am deja 3 subscriberi. Canalul meu este Happy Killer, o să vi-l las în descriere și linkul. Aceasta este poza. Și dacă vedeți, mă joc și Minecraft. Da, acum am Cronos hack. Așa, am și pe cod destul de mișto, am și Skype, deci, nu știu. Acesta este un episod, așa s-am prins canalul de YouTube. Fac o autopromovare cum ar veni, să știți ce voi de mine. Deci acesta este canalul meu, o să mă ocup de Minecraft, o să mă ocup de alte jocuri, o să vă fac, o să fie distracție în canal și ce să vă spun. Cu asta este programul în care filmez, Atube Kacher și da, e bun, destul de bun. Ăla pe la original. Ce să vă spun? Acesta am fost eu, Happy Killer, să ne întoarce cu un episod de Minecraft. La revedere!